Salutare, salutare, salutare de trei ori să ne poartă în roc și să sperăm că în acest sezon câștigăm Champions League-ul, pentru că avem o echipă so-so faină, so puternică și chiar îmi va părea rău când voi, că știți cum e, odată și odată tot va fi finalul acestei serii și chiar este, și tot timpul mi-au plăcut să fac chestia asta pe bază de junior, știu că niciodată nu o să prind asta pe YouTube, nu știu din ce cauze. Dar mie mi se pare super epic și chiar mi-aș dori să mai fac career mode-uri astea. Poate să fac eu una offline, în care parcă aș lua o echipă de asta, o națională, pardon, știu, o echipă și să fac cu națională Arabiei, Indiei, ceva nebunie de asta, știi, de națională. De asta că nu te-ai gândit că voi găsi vreodată jucător bun de acea naționalitate. Sau eu știu dacă se poate. Depinde, ar fi o chestie faină. Dar mă rog, mă scuzați, uite, iară deraiez de la subiect. Hai să vedem, suntem în ultima oră rămasă din această perioadă de transferuri, din perioada de vară, unde desigur eu am făcut treabă bună, am încercat să împrumut câțiva jucători, din păcate nu prea am reușit, dar am văzut pe de altă parte câțiva jucători. Stai să vedem, nu știu, nu cred că mai am așa la actualitate transfer list, nu... Offers received, am primit o grămadă de oferte, pe de altă parte pe Târnovanu, din nou vin oferte peste oferte, pe Dursun, pe Drăgușin, pe Rusu, că na, știu echipele că ăștia, mă, astea sunt de viitor. Dar și Dursun, frate, câte oferte am primit pe el, cea incredibil. Și, stai să mai vedem, atât, așa e. Da, din păcate, uite, nu mai știu cum să vă arăt, l-am vândut pe Dumitru, da, de fapt, stai, că scrie aici pe undeva. Numai câteodată s-o buguit, ce scuze, aceste faze de transferuri și nu tare ți le arătau. Dar da, ia uite că funcționează acum. L-am văzut pe Dumitru la Almeria și pe Okoh, nici nu mai țin minte pe unde l-am văzut pe Okoh, dar împreună 12 milioane, mai mulți bani am luat pe Dumitru. Amândoi jucătorii nu mai evoluau, deja, știi, nu mai avea rost. Dar oricum, campioana la transferuri, dacă am văzut eu bine odată, da, este CFR Cluj, care l-a vândut pe Jutgla pe 10 milioane de euro. Un jucător, bravo, mă, CFR-ul, ceva fantastic ce reușește CFR-ul, cât să vândă și după care nu cumpără nimic. Și chiar așa, ca și o distracție, mai ales că eu cred că sunt printre voi și mulți care sunt curioși. Oare cum arată Liga 1 a României în momentul de față? Hai să vedem. Bine, echipele mari, logic. Hai să vedem CFR Cluj. CFR Cluj încă l-are pe Birgil, pe Ligia, la mare pe ăștia doi cilieni. La plural sunt ciudat, știu. Hai să dau scau și la nenea Birligia. De fapt, știi ce? Că tot îi dau și le dau și de asta, chiar dacă nu cred că o să-i cumpăr eu. Ok, aveți un brazilian, văd că aici mai este și un român, Ciobotariu. Hagen, care, uite, foarte bine ai vrut. Diac încă joacă! Se retrage de acolo 42 de ani! Știi ce? Cred că așa se va întâmpla și în realitate. Deci, pe bune, nu cred că Diac o să joace și la 45 de ani la CFR. Cât de tare e asta, bro! Ai, păcat că nu pot să dau scaun și să văd ce stați orare Diac la 42 de ani. Cât de tare e asta, bro! Bravo, Diac, felicitări! Fantastic, uite și posta bă la 38 de ani. Dang! Ăștia cred că jucători care au fost pur și simplu puși la CFR, știi că deja avea un lot foarte mic, cum au tot vândut, dar n-au cumpărat nimic și jocul automat îți spune câteodată niște jucători de ăștia așa random generated, să le spun. Și uite, numai în portar au Valentin Marin. Ia uzi mă, CFR-ul. Hai să vedem Farul Constanța. Îl are Pandronache, așa, Cogălnicianu, care e destul de shitty, ia Pitiu, care, tata am vrut să-l cumpăr, dar numai n-a vrut să vină din nu știu ce motive, ci că am fi rivali, ciudat, știu, da. În rest, nu, Farul cam și să-și păstreze jucătorii. Hai să vedem Rapidul, de ce nu, hai să vedem Rapidul. Despașa Florescu, Niculae, deci așa mai generated. Ia uite, Matias Căite, din Estonia, ce tare. Așa, în rest, mare lucru știință să fiu, nu. Hai să vedem Craiova, băi nene, ia-l-ai pe Royo. Hai că-i tot îi dau scout. Și unul Stolojan, un nume foarte puternic. Uite așa, aici, ia uite, încă toți băieți originali. Ia uite, lui pe Floca, pe Gurie, Müller, Mitran Rusu, Screciu.
Hai că dau la asta un scout. Varias nu cred că e bun. Și avem aici doi portari. Bă, că le dau și la ăștia să sunt scout. Să vedem despre ce este vorba aici așa. În rest, da, sărăcie, sărăcie. Uta, a făcut ceva, Uta. Ăla mai e pe aici? Nu cred că l-au vândut pe Miculescu, oare îl chema pe ăla șmecher? Da, cred că Miculescu. Hei, scout. Dar totuși 27 de ani deja, da. Mai știi, poate că e bun. Da, bă, bun. Da, incredibil, dar adevărat. Sau e altă echipă care îmi place în ultima vreme, mai ales, bă, o echipă foarte epică în creștere, este culmea, Sepsi. În realitate chiar e o echipă foarte puternică, zic eu, care mă mâncă sigur, luptă clar pentru locurile de play-off. Și da, în FIFA, din păcate, scârțe tabla. Bun, deci cam asta a fost Liga de României, în mare parte a rămas cam la fel. Mici așa noutăți prin faptul că jocul, știi, a oferit câțiva jucători, așa că na, să nu fie prea subțire lotul. Bun, hai să vedem, avem aici o grupă, văd că cu Juventus și Dinamo Kiev, într-adevăr, și Leverkusen. Wow, o grupă destul de grea. Dar având în vedere că deja și noi suntem o echipă foarte puternică care, bă, am bătut anumite echipe prin sim de nu mi-au venit să credă, ați văzut și voi pe video și data trecută de am bătut Bayern-ul, ceea ce a fost epic. Și da, hai să vedem alte echipe prin Europa sau măcar Conference. Nu cred. Nu, în Europa League nu avem nicio echipă. Parcă Farul terminase pe 2 data trecută, sper să nu greșesc. Hai să vedem atunci în Conference. În Conference League avem și noi, da, ia uite, Farul n-a reușit în Europa, dar a reușit în Conference. Și are Hearts, Beşak, Şekir și Spaniol. Rip. Rip. Ia Lillstrom. Bravo, bă. Așa, Harmsby și Zurich, bă, ce echipe se califică, frate, și Dundee. Și după care nu mai vezi o echipă în România, zic, ia uite, un CFR și Bohemian. Doamne. Dar da, hai să vedem așa, printr-un sim. Oare ce facem noi aici așa cu Juventus? O victorie 3-1! Două goluri Cristian și unul Octavian Popescu și la Juventus a dat Vlahovic golul. Șmecherie de șmecherie. Cum ziceam, iată, bat și Juventus, tiki-taka. Eu zic că ăsta e sezonul nostru. Ăsta e sezonul nostru. Ascultați-mă să zic eu. Ăsta e sezonul nostru. Azi ne mai vin aici și au oferte de-astea. Vai, mama lor. Mamă, ce prețuri! Holy shit, Paris Saint-Germain mi-a oferit pe rusul 122 de milioane. Și gândiți-vă că mai pot negocia, gen. Mai puteam negocia să cer mai mult. Da, nebunie, mare nebunie, dar oricum, ia uite, nu vin oferte, frate, de loan, doar de asta să-mi cumpăr cei mai buni jucători. Băi, eu nu-i vând, că nu pot să-mi permit, adică, practic, pot să-mi permit să-mi cumpăr alții, doar că nu mă lasă jocul să cumpăr alții. vai. Eu sunt curios că oare cum ar fi fost că m-a dus cu FCSB dacă n-aș fi făcut faza asta de strict. Pe o parte poate ar fi fost frumos, pe o parte poate ar fi fost, cum ar zice unii, mai nerealistic, că după un timp cred că aș fi început și eu să-mi fac damblau așa cu anumite transferuri de-astea mai nebune. Dar pe de altă parte aș fi și făcut anumite transferuri frumoase, să le zic așa, care, ia uite, mi-aș fi dorit să revină Kirikesh, care a trecut și trece pentru o perioadă foarte grea, de fotbalistic zis. Și ia uite, hai că vine înapoi la FCSB, ia uite, se regăsește, chestii trești, știi cum zic? Ar fi fost fain. Dar, na, mă rog, vom vedea noi poate altă dată. Și azi dema, o să mă uit eu imediat la acele score reporturi, hai să mai simulăm și acest match cu Dinamo Kiev, care parcă am o presimțire rea. De obicei așa mi se întâmplă, că bate echipe mari și pe aceea pierd cu echipe mici. Dar nu, ia uite, Stoica, Olaru și Cristea. Batem și pe Dinamo Kiev 3-1. Țacăpac! Bă, o să avem un gol averaj forțao. Bun, deci, da, sau hai să simulăm și meciul cu Leverkusen în pro. Hai. Trebuie să fiu atent aici cu loan-uri și cu toate măgările astea, știi, dacă mai vin juniori. Dar da, foarte bine și epic de epic. Ne auzim imediat, deja printr-o magie de editări, ne auzim imediat. Să vedem
finala și magia s-a terminat. Ia uite așa, am trecut noi mai departe din grupa B. Pe primul loc 14 puncte, urmat de Juventus cu 11. Round of 16, ronda de 16 acolo, cum scrie. Am bătut pe Chelsea cu 4-2, ultimul meci, uite, la noi acasă a fost 1-1. Am trecut mai departe, surpriza surprizelor în opinia mea este RB Leipzig, care, ia uite, a luptat cu adevărat vitezește față de Paris Saint-Germain, 3-4, aproape Salzburg, frate, să facă surpriza. Dar vorbind de surprize, ia uite cum am făcut noi surpriza aici cu Liverpool, 4-1. Poate, stai pe 4-1, cu Chelsea, cât a fost? 4-2. Am crezut că iar am dat de bug-ul ăla, dacă mai știți, acum vreo 5 episoade de era un bug de ăla, știi, că tot dădeam și câștigam cu scorul de alea fixe, lol. Dar da, ia uite, mers mai departe aici, meci cu Barcelona, ultimul meci la noi acasă a fost 2-2, per total 5-3, Dumnezeule. Și am ajuns în marea finală, unde a câștigat-o, mă! E bine să... FCSB câștigă Champions League, bro! E un moment de fericire, dar mai ales de ușurare că am terminat carierul în modul ăsta, Doamne ajută! Și totodată și de tristețe, în sensul în care am terminat carierul în modul ăsta și... Nu știu, am o echipă so faină, nu știu, toată echipa e așa faină, cum a evoluat, cum au venit ăștia la baza de juniori și așa mai departe, e pur și simplu super tare, sincer. Îl vedem aici pe Târnovanu, care la 29 de ani, Doamne, mult a trebuit, 29 de ani are omul ăsta acum, are 88 overall, bravo Târnovane, bravo, fantastic, aproape să ajungă la 90. Îl vedem aici pe Müller, care văd că tot la acea echipă a rămas, a fost luăm pe 2 ani, doar că de data aceasta n-a mai evoluat, doar un plus 2, 69 per total. Polonezul nostru, uite și el, doar un plus 2, Duarte nimic, e varză, ăsta e, uite, plus 4, holy shit, nice! Bun, ăsta nimic, Ionescu nimic, Kerkez, uncul nostru din apărare, 85 overall, foarte tare! Foarte tare, 85, e ceea ce trebuie, ia uite și Cernat, 2 puncte, ia uite și pe Drăgușin, acolo un punct, 84, bravo, Russo doar un punct, what? Dar știu că am jucat mult, nu? 5-1 de meciuri, aia zic, că nu știu ce s-a întâmplat cu ăla, austriacul ăla de mi-era Weisinger sau cum, pe RB, și a plecat, nu știu, nu mai știu ce s-a fi întâmplat, cum am tot simulat, și l-am pus pe Drăgușin, pe RB, el scriind acolo, KB RB, și cum zicea, mă, că îl joc pe ăsta RB și îl joc pe Rusul KB, știi? Și așa e perfect. Dar se pare că nu, doar un singur punct acolo în evoluție. Uite, și pe Dursun cu un punct în o evoluție, Manole 1, ăla 1, ăla nimic, Ferry 2, ia uite, polonezul acesta RB, care și el are un potențial imens de evoluție, 74, Nietul nimic, Ilie la Sion, plus 8, despre asta vorbim, bro, plus 8 la Sion, deja 70 în overall. Pavlenko, ia uite aici la Cubruj, plus 2 puncte, Bălan la Vizela, n-a jucat, really? Come on. Bun, îl vedem aici pe Dodoș, care uite, plus 10, 67 în overall, Dumnezeu, has to be something special. Îl vedem aici și pe Vasquero, plus 8, 67 per total. El e aici un plus 2, clasă nimic, Patrino nimic, Ciobanu plus 1, Tomor, ia uite, doar un plus 2, dar e, nu e rău. Rusu plus 5, ai, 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 8-8 overall, bro. Gândiți-vă ce linie din mijloc perfectă am, stați că o să vă arăt imediat. Olaru aici și el cu 92, Olah nimic, Drăna nimic, Lăcătuș un 1, ăsta iarăși nimic, nimic, Cristea plus 1, 96, holy shit, Popescu și el un plus 1, 94, Musi nimic, Stoica, ia uite un plus 2, a da mă știu, n-a jucat, aoleu, și ăsta Mocanu doar un plus 1 acolo, a, păcat, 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 Eminescu nimic, Munteanu plus 1, ia uite Schulx, ăla foarte bine, plus 3, 78 overall, ăsta iarăși n-a jucat nimic, Lazetic plus 2, bines, Alfonsi un plus 4, Alfonsi a continuat foarte bine, se vleze aici la Anderlecht, deja 77, Michael aș pune titular pe Alfonsi dacă aș mai juca un match, încă un sezon, încă un sezon sau Schulz sau Alfonsi ar fi titular, bro, foarte, foarte tare asta și ziceam de linia de mijloc,
Uitați, asta este echipa. Deci dacă uitați la FCSB, avem aici atacul ăla, acele două benzi au fost absolut letale. Chiar dacă n-am avut noroc deloc la atacanți, la Zetic, un sezon a fost golgeter, un sezon a uitat fotbalul iarăși, nu știu ce zici, că a fost Coman 2.0 varianta sârbă, cât că ăsta măcar a mai evoluat. Bun. După care este Popescu și Stoica, care au fost senzaționale. De Popescu știam că și cu toții știm că evoluează foarte bine. De Iani Stoica nu știu câți dintre noi știm că evoluează chiar așa bine. Te aștepta un 82, 84, dar 93, bro. Cristea a venit de la baza de juniori. Este practic cel mai important jucător al nostru. De aia cred că am și dat numărul 10. 96 overall, Rusu acolo cu 88. Gândiți-vă, în 2-3 sezoane, Rusu ăsta a bubuit, frate. Și apoi, ăla e acolo și pe Olaru, 92. Aproape cam o linie de mijloc solidă de numai. Apărarea este discutabilă cu Cherchez, care e foarte bun, Dursun, foarte bun și surprinzător, amândoi că cum au evoluat așa bine. Rusu poate dacă mai joc un sezon, două, știi, o să aibă o explozie de aia, câteodată și jocul ăsta e random, câteodată poți să joci cu unul, e golgeter, nu știu ce, cum a fost Cherchez, nu a evoluat deloc. După care l-a mai jucat și ia uite că a evoluat, plus 2, plus 3 și așa mai departe. Dar și Târnovanul, frate, aproape la 90 overall, aproape. Ai. Golgheter, ia uite, este Cristea cu 38 de goluri, urmat de Stoica cu 24 și Octavian Popescu cu 24. Și într-adevăr, acum că spun, haideți să ne uităm și la statistici, să vedem. Golgheterul absolut al nostru a fost Cristea cu 57 de goluri în 61 de apariții. Bă, este o mașinărie de goluri, frate. Ia uite-l și pe Stoica cu 33 de goluri, Popescu cu 31, Olaru cu 16, Lazeti cu 14, Rusu cu 9, ia uite-l și Schulz ca rezervă 7 goluri, Munteanu 5, culmea și l-a jucat, și Dursun cu 3. La asisturi, din nou, numărul 1 este Cristea, 27 de asisturi, urmat de Olaru 16, Popescu 15, Stoica 8, Rusu 7 și Târnovanu, nu știu cum reușește din nou, 6 asisturi. Și dacă ne uităm la financial, cel mai scump jucător al nostru este, desigur, Cristea, care a evoluat și rupe și bube, dar i-a scăzut un picuț acolo la cotă. Ce să zic, cine, uite, 240 de milioane, mă rog, 239 de milioane și îți dai seama că își cere 300 în sus. Deja este o sumă absolut astronomică. Îl vedem aici și pe Popescu, care, uite, a crescut cota cu 6%, dar, Doamne, cum, frate, așa aproape să valoreze omul ăsta 260 de milioane. Este ceva incredibil, să zic că poate fac și așa un thumbnail cu el, uite. Are dribbling 96, 95 passing, 93 shooting, pace 96 pentru un cam, wow, și physical de 80. Deci ăsta să fie în ultimate team, mai zice că wow, știi? Și uite-l pe Rusu, într-adevăr, aici, uite, cu 61% a crescut cota pe piață, 130 de milioane deja pentru Rusu. Urma de Olaru, care a evoluat un pic, ia uite, Dursun, ce bine a evoluat, Târnovanu, 60 de milioane, Drăgușin, așa, ia uite, la Zetic, 35 de milioane, iarăși pe omul nostru cu 151% evoluție aici pe atac, Schulz și celălalt Rusu din apărare și el foarte bine. Da, a fost un cremot frumos, zic eu, care un picuț a fost lălăit și pe final am cam stricat eu feng shui-ul prin lipsa upload-urilor constante. Știu că luna asta, mai bine spus, a fost alandala pentru mine și nu prea am avut așa timp și când am avut timp liber, să fiu sincer cu voi, am preferat să fac ceva chestii care, desigur, să ies pe afară, să nu știu ce, să nu știu cum, sau să mă joc alte jocuri, nu FIFA și, mă rog, așa trece timpul, știi? A fost o lună foarte aglomerată și foarte grea pentru mine. Și, într-adevăr, deja ușor știi și cum te apropii de finalul FIFA-ului, deja este august, imediat este septembrie și uite că apare noul joc, știi? Deja e logic, apare și așa o plictiseală și începi să te gândești și să-ți faci hype-ul pentru următorul joc FIFA. Dar oricum, ne vom auzi în următorul career mode, care sper că o să-l țin mult, mult mai bine, poate să-mi găsesc chiar cum făceam eu cu cea timp, anumite zile sau un weekend sau când am eu mai mult timp să filmez măcar 2-3 episoade așa deodată, știi, și să am să le pregătesc frumos așa cu programare, să nu mai rămâneți fără videouri. Cel puțin de pe luna viitoare, în august, garantat trebuie să fac asta. Bun,
Următorul Hrimod încă nu știu să vă zic fix, nu știu dacă fac iarăși vot sau vedem, poate fac, poate nu fac, habar n-am. Oricum, mă tentează foarte mult să vă zic așa, OM. Tot am pus-o de 2 sau de 3 ori la un vot OM în Franța, n-am făcut anul acesta de rog, încă Hrimod cu echipă din Franța, s-am făcut cu Paris Saint-Germain, că nu mai știu. Păi chiar nu mai știu. Dar oricum, OM mă tentează foarte mult. E o echipă faină, o echipă care chiar are nevoie așa de construcție și ar fi interesantă. Dar încă nu sunt 100%. Asta vom vedea când va apărea sau dacă o să vedeți un vot. Dacă nu, atunci e clar cât ce am ales. Na bine, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest episod. Nu uitați să dați click pe acel buton de like și de ce nu un share. Și da, ne auzim pe data viitoare, numai bine. Și acum, holy shit, acum văd unde e CFR-ul, mă, blocul 6. Stai un pic în relegation group. Asta se întâmplă când pur și simplu nu cumperi jucători și vinzi tot ce ai mai bun. CFR. Da, numai bine. Pa, pa.